generală. Cum s-a numit televiziunea română imediat după Revoluție? Cred că televiziunea română liberă. Televiziunea română. TVR. Răspuns corect, televiziunea română liberă. În ce dată a fost lansat postul Prima TV? Undeva în 16 decembrie 97 sau 98, în 98 parcă. Răspuns corect, 17 decembrie 1997. Ia ziceți ceva frumos de bebelușe. Dans. Salutări pentru cârcotaș. Salutare, vă pup. Ați văzut că n-a durut? Mulțumim. Mulțumim foarte mult colegilor noștri. Dacă mai rămas un coleg intervievat la interviu, nu de asta că la tot de aici. Rolul vieții lui, mulțumim Nicu, nu știu pe unde. Dacă să pun sumă, nu să-și ia niște morto. Da, și mai avea una genială, Nicu. Un covric, doar un covric. După dans, vom anunța cine este bebelușa din sezonul de toamnă. Mai ia cu călduri, ce crezi că avem magă? Da. Breakdance. Breakdance. Face breakdance.